Vă salut! Cristi, sunt de la Minibus Luxury, transformări microbuze Galați. Astăzi suntem în China, prezenți la diferite fabrici de producție, fotolii. Verificăm calitatea, contracte pentru 2026, să vă prezentăm câteva fotolii care le avem în showroom, câteva dintr-o sută de bucăți. Uitați cum arată aceste fotolii, full piele, ventilație, încălzire, masaj, cotiere, cărcare wireless, cotiere de cristal, full electric, suport pentru gambe. Iau un cadru pe tot showroom-ul. Avem peste 100 de culori, 100 de modele expuse. Din 2026 o să le găsiți la noi V-Class, Vito, Sprinter și alte mărci. În funcție de buget, aducem la comandă orice model pe care îl vedeți aici și care îl doriți. Veniți cu o mică idee, noi o dezvoltăm și vă personalizăm fiecare microbus sau Vito, V-Class, Sprinter, VIP. De la 3 locuri la 9 locuri, de la 3 locuri la 24 de locuri. Iau un pic un cadru pe tot. Panou separator cu televizor, cu bar. Mai multe tipuri de fotolii, cu masă individuală, comandă digitală. 2026, ceva nou în România, Minibus Luxury by Cristi, top microbuze, România.